Bună seara! Fecioară Irina, dorim să vă felicităm cu ziua dumneavoastră de naștere. Ați împlinit un vârstă foarte frumoasă de 27 de ani. Și acesta este protocol foarte persoanei. Este sărbătoare sfântă Mucenița Irina. Este o zi și o seară când sufletul merge orice urmă de tristețe și când tot ce a fost mai greu, pare deja să fie mai ușor. Este ziua numele tău, fiica mea, Irina. Am mulți ani. Deci, această surpriză vine din partea mamei, cu regrete că nu poate să fie astăzi acest eveniment frumos. Și sperăm că într-o bună zi veți fi cu toții la masă și va fi mult mai bine și mai frumos. Mersi frumos vouă. Plăcere și vă dorim o seară cât mai frumoasă, plină de cadouri, de dansuri frumoasă și numai bine. Mersi mult!